contract greu. Am cumpărat, după cum știți, Villa Ultul, unde se face recuperare bani în fizioterapie, gratuit. Ei bine, până să luăm bani europeni sau banii noștri, să facem Villa Ultul, să o aducem la condiții așa cum trebuie în ziua de astăzi, ce să vezi, sunt proiectări, o grămadă, cum v-am spus, un metru cub de hârtii. Proiectarea va dura 2 luni și jumătate, mai exact 75 de zile de la data emiterii ordinului de începere a contractului. Clădirea fiind din 1923, vă dați seama că trebuie să facem expertize, trebuie să facem studii, trebuie să vedem cum umblăm la această clădire, care una peste alta este fabuloasă, este generoasă, construcția este generoasă și semnăm astăzi contractul, cum spun eu de fiecare dată, plecând pe un nou drum. Aici este vorba despre clădirea de BFT din Călimănești, unde tratamentul și recuperarea bolnavilor se face gratuit. E bine, noi o punem la punct și astăzi am semnat contractul de proiectare. Până la execuție mai avem ceva și cheltuim și ceva bănuți destul de mulți. Valoarea contractului este de 140.000 de lei cu TVA. Se vor elabora tema de proiectare, documentația tehnico-economică pentru obținerea certificatului de urbanism, documentația tehnico-economică pentru obținerea avizelor și acordurilor prevăzute de certificatul de urbanism, documentația de avizare a lucrărilor de intervenție DALIU, expertiză tehnică pentru clădire, audit energetic și scenariul de siguranță la incendiu. Documentațiile elaborate vor sta la baza executării lucrărilor de reabilitare și modernizare a acestei clădiri.